Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Urăsc să am dreptate, mai ales când e vorba de Ucraina și de lucrurile negative care se pot întâmpla în Ucraina. Am fost printre primul care am spus ieri, am simțit, am mirosit că Trump va prezenta un plan de pace în ghilimele, făcut în colaborare cu prietenul său de la Kremlin. De fapt, eu cred că rușii i-au transmis lui Trump, rușii au transmis administrației Trump acest plan de pace, iar Donald Krasnov n-a făcut decât să bifeze și să spună, da, sigur, hai să îi dăm drumul, pentru că este clar dator Moscovei. Mai are cineva vreun dubiu că administrația Trump a coborât la cel mai jos nivel? Administrația lui Trump face pe față în acest moment jocurile Kremlinului. Și o să vedeți în materialul de astăzi ce conține acel plan de pace făcut de către, niciun dubiu, de către Kremlin și prezentat unealtei Trump, Krasnov Trump. Hai, tată, scoate-l și cere capitularea Ucrainei, că altfel mai scoatem niște informații din Epstein. Sunt foarte convins că Trump este compromis total, este un președinte, cum vedeam noi în filmele americane, care putea ajunge la Casa Albă, un Frankenstein politic. Ăsta este Frankensteinul politic. Și din păcate, acest Frankenstein politic mai trebuie suportat încă cel puțin un an. Pentru că peste un an vor fi alegerile parțiale din Congresul American. Și atunci, cu siguranță, republicanii vor pierde puterea. Dar până atunci, Ucraina și lumea liberă, Europa, trebuie să se țină puternici în fața acestui val, pentru că acest val care vine de la Moscova prin Washington este unul foarte, foarte periculos. Ce se încearcă? Se încearcă prezentarea Ucrainei, punerea pe masă lui Zelensky să semneze acest dictat. Deja Ucraina a spus că acest plan de pace este inacceptabil, așa cum știm. Marea Britanie a spus că planul, cumva n-a vorbit despre plan să nu-l deranjeze pe Donald Trump, dar a spus că războiul se poate opri mâine dacă Rusia se oprește. Se oprește din agresiune. Așa că acest plan de pace prezentat, din nou o să spun, de către o unealtă a Moscovei, de către Trump și de către administrația Trump în principal, este o rușine pe obrazul Statelor Unite ale Americii, care cu greu va fi spălată. O să vedeți că în plan se vorbește și despre garanții de securitate, noi garanții de securitate, de parcă în 1994, la memorandumul de la Budapesta, nu s-au oferit garanții de securitate. Este groaznic ce se întâmplă, oameni buni, și în ritmul acesta, așa cum vă spuneam, Statele Unite ale Americii nu vor mai avea nicio credibilitate, nu vor mai avea nicio legitimitate ca lideri ai lumii libere. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump a aprobat un plan de pace, în ghilimele, planul de pace, în 28 de puncte pentru a rezolva războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Ia să vedem ce zice presa. Financial Times spune că noul plan de pace al Statelor Unite prevede înjumătățirea forțelor armate ucrainene și recunoașterea limbii ruse ca limbă de stat. Deci înjumătățirea, adică să fie mai ușor bătuți. Ucrainenii au nevoie de mai mulți oameni ca să apere linia frontului și ar urma să-i înjumătățească, și pe lângă asta ar trebui ucrainenii, după tot ce le-au făcut rușii, să se lase siluiți și cu limba rusă. Da? Că eu cred că în Ucraina 80-90% din populația care nu este rusofonă sau rusofilă, cred că urăște în acest moment limba rusă.
Cei care credeți că limba rusă e tot una cu limba ucraineană, mai documentați-vă. Nu e. Printre țintele atacurilor ATACMS ucrainene s-au numărat și aerodromul Baltimore din regiunea Voronej. Avioanele de vânătoare Mirage 2000 și F-16 ale Ucrainei au doborât 10 rachete de croazieră rusești în atacul de ieri, din 19 noiembrie, un atac criminal despre care nu v-am zis nimic, dar o să fac o mică paranteză, pentru că sunt peste 28 de morți și 100 și ceva de răniți la Termopil, da? Un oraș din Ucraina, și totalul peste 1300 de ținte aeriene rusești au fost doborâte de către forțele aeriene ale Ucrainei ca rezultate a operațiunii cu aeronave F-16. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Donald Trump și Krasnov a aprobat un plan de pace, vedeți cum scrie plan de pace în ghilimele, în 28 de puncte pentru a rezolva războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Potrivit NBC News, Trump a aprobat un plan de pace între Rusia și Ucraina în 28 de puncte pe care înalți oficiali din administrația sa l-au elaborat în secret în ultimele săptămâni în consultare cu emisarul rus Kiril Dmitriev și cu oficiali ucraineni. Kiril Dmitriev cred că i-a pasat acest plan și i-a spus: Krasnove, dacă nu-i dai drumul, te așteaptă Epstein. Noi dezvăluiri și mult mai mult, pentru că rușii au foarte multe despre Trump. Niciun dubiu. Oficialul a declarat că trimisul special al lui Trump, Steve Witkoff, președintele J.D. Vance, secretarul de stat Marco Rubio și ginerele președintelui, ia uite, și ăsta a ajuns, ginerele președintelui Jared Kushner, au fost implicați în elaborarea planului. Ce oameni de vază și ce mari diplomați din partea Statelor Unite ale Americii. Discurs direct din partea unui oficial american, iată ce spune acesta: planul se concentrează pe oferirea ambelor părți a unor garanții de securitate pentru a asigura o pace durabilă. Bullshit, aș spune eu, și o să vedeți ce spun cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, dacă nu mă credeți pe mine. Zice acesta: include ceea ce Ucraina își dorește și ceea ce are nevoie pentru o pace durabilă. Hai sictir! Are nevoie Ucraina de așa ceva, de o capitulare fără nicio luptă, să le lase teritoriile așa după ce au murit zeci de mii de oameni. Publicația notează că oficialul nu a dezvăluit detalii despre plan, care în opinia sa necesită în continuare anumite negocieri cu părțile cheie implicate în proces. În plus, 3 oficiali americani au declarat pentru NBC News că cadrul așa numitului acord de pace trebuie încă prezentat ucrainenilor, deci nu le-au prezentat. Iar termenul limită pentru aprobarea finală a proiectului de plan coincide cu vizita delegației Pentagonului în Ucraina. Despre Uniunea Europeană nici nu se zice nimic, pentru că proștii de europeni, ei trebuie lăsați pe din afară, chit că toată povara războiului, toate cheltuielile, le suportă Uniunea Europeană, nu Statele Unite ale Americii în acest moment. Un oficial american a descris vizita ca parte a unui plan al Casei Albe de reluare a discuțiilor de pace. Eforturile americane de a relua discuțiile de pace par să prindă avânt, deși Kremlinul nu dă niciun semn că își va schimba condițiile pentru încheierea războiului și a minimaliza știrile din mass media conform cărora SUA lucrează la un plan de pace în 28 de puncte. Rușii sunt și vulpoi, dincolo de faptul că sunt criminali de război. Le-au băgat ăstora planul ăsta pe sub nas, 28 de puncte, și acum ei se dau, stai să vedem, ne mai gândim, să pare ei că joacă, că nu prea sunt de acord cu planul. Păi ar fi foarte de acord cu planul. Pentru că, așa cum veți vedea, imediat ce conține planul este exact ceea ce își dorește Putin. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a declarat într-o conferință de presă că Rusia nu are niciun plan să se întâlnească cu secretarul armatei americane, Daniel Driscoll, după discuțiile sale de la Kiev, menționând că puține lucruri s-au schimbat de la discuțiile din Alaska din luna august. Purtătorul de cuvânt al Departamentului Apărării al SUA a declarat că Driscoll a fost informat cu privire la acest plan în 28 de puncte, dar acesta nu a fost subiectul principal al întâlnirilor sale de la Kiev.
Potrivit unei surse apropiate guvernului ucrainean și unui oficial european familiarizat cu situația, Ucraina nu a fost implicată în elaborarea planului de pace propus. Deci un fel de capitulare, nu? Sau un fel de dictat, mai bine zis. Aceste două state au declarat că Ucraina a fost informată cu privire la liniile generale ale planului, dar nu a primit informații detaliate și nici nu a solicitat propuneri. Președintele Trump a spus că a venit momentul să se oprească masacrele și să se ajungă la un acord pentru a pune capăt războiului. Trump consideră că există o șansă de a pune capăt acestui război fără sens dacă dăm dovadă de flexibilitate. Dar sigur, victima să dea dovadă de flexibilitate în favoarea agresorului. Hai să vedem ce spun cei de la Financial Times. Financial Times spune că noul plan de pace al Statelor Unite prevede înjumătățirea forțelor armate ucrainene și recunoașterea limbii ruse ca limbă de stat. Axios a fost prima publicație care a relatat despre acest plan în 28 de puncte pe care trimisul special al lui Trump, Steve Witkoff, l-a discutat cu negociatorul rus Kirill Dmitriev la Miami la sfârșitul lunii trecute. Kirill Dmitriev este dincolo de faptul că este un agent FSB, clar, este un om de diplomație. Are școală de diplomație, în timp ce Steve Witkoff este un țopârlan din ăsta imobiliar, care habar n-are pe ce lume trăiește. Sunt foarte convins că a fost foarte ușor făcut de Kirill Dmitriev, acest țopârlan la Miami. Mai multe persoane familiarizate cu inițiativa aceasta au declarat pentru Financial Times că noua propunere radicală din partea Rusiei și SUA include concesii semnificative din partea Kievului, iar președintele Zelenski a fost deja îndemnat să o accepte. Un grup de oficiali ruși americani, actuali și foști, au fost implicați în elaborarea planului, care este încă în stadiul de redactare, a declarat o sursă familiarizată cu discuțiile pentru Financial Times. Planul a fost trimis Kievului săptămâna aceasta de către Witkoff, care s-a întâlnit cu secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare al Ucrainei, Rustem Umerov, la Miami. Potrivit unor surse familiarizate cu documentul, proiectul de plan impune Ucrainei să cedeze restul Donbasului, inclusiv teritoriile controlate în prezent de către Kiev, și să reducă jumătate din dimensiunea forțelor sale armate. Reuters a relatat de asemenea despre concesii teritoriale din acest plan. Este important de menționat că planul impune de asemenea Ucrainei să renunțe la categorii cheie de arme și prevede o reducere a ajutorului militar american, care a fost vital pentru apărarea sa. Planul prevede de asemenea recunoașterea limbii ruse ca limbă oficială de stat a Ucrainei și acordarea statutului oficial Bisericii Ortodoxe Ruse. O persoană familiarizată cu documentul a descris ca fiind foarte general, puternic în favoarea Rusiei. O altă persoană familiarizată cu planul l-a numit foarte convenabil pentru Putin. Dar ați văzut, Putin și cu moscoviții se lasă greu, ei vor să dea impresia că n-am citit planul, nu-l cunoaștem, nu vrem să ne mai gândim. De fapt, planul este o capitulare, este un dictat pentru Ucraina. Foarte rușinos din partea Statelor Unite și din partea administrației Trump, care se ține că este o administrație pentru lumea liberă. Nu, este o administrație pentru Imperiul Răului. Oficialii de la Kiev, familiarizați cu planul, au declarat că acesta este în deplină conformitate cu cerințele maximaliste ale Kremlinului și că fără schimbări semnificative ar fi inacceptabil pentru Ucraina. Ăsta, Kirill Dmitriev, se află în Statele Unite ale Americii de la sfârșitul lunii octombrie pentru negocieri de încheiere a războiului. Casa Albă își exprimă speranțele optimiste de a ajunge la un acord asupra unui cadru pentru încheierea războiului din Ucraina până la sfârșitul lunii. Da, din păcate, Statele Unite ale Americii au ajuns rău de tot la fundul istoriei, nu știu, nu mai este vorba de un far călăuzitor, este, din păcate, mai mult o umbră a ce a arătat și a ce a demonstrat Statele Unite ale Americii în ultimii ani.
Printre țintele atacurilor ATACMS ucrainene s-a numărat și aerodromul Baltimore din regiunea Voronej. Hai să vedem despre ce e vorba. O informație foarte, foarte interesantă în completarea materialului de ieri. Una dintre țintele atacului din 18 noiembrie al forțelor de apărare ucrainene cu rachete americane ATACMS a fost aerodromul militar Baltimore, rusesc, situat în Voronej. Analiștii comunității Cyber Boroșno au concluzionat acest lucru după ce au analizat înregistrările video ale martorilor oculari. În plus, conform datelor lor, o altă țintă a fost poligonul de antrenament Pogonovo, unde este concentrat personalul armatei de invazie rusească. Observatorii au văzut că o înregistrare video prezintă 4 dâre de fum pe cer formate de o rachetă balistică tactică ATACMS în versiunea cluster în momentul deschiderii focosului deasupra țintei. Judecând după imagini, acest lucru s-a întâmplat în zona aerodromului militar din Baltimore. În prezent, anchetatorii așteaptă imagini din satelit pentru a determina exact ce a fost lovit de rachete în timpul acestui atac ucrainean. Aerodromul din Baltimore găzduiește regimentul 47 de bombardiere de gardă al forțelor de apărare rusești, înarmat cu avioane de vânătoare bombardiere Su-34, le vedeți în această imagine, care luptă activ împotriva Ucrainei. Și nu doar că luptă activ împotriva Ucrainei, ci și au o grămadă de atacuri teroriste împotriva populației civile ucrainene. Avioanele de vânătoare Mirage 2000 și F-16 ale Ucrainei au distrus 10 rachete de croazieră în atacul din 19 noiembrie. Avioanele Mirage 2000 și F-16 au distrus aceste 10 rachete. Forțele aeriene au raportat că piloții ucraineni au acționat eficient pentru a respinge atacul folosind soluții tactice moderne și metode inovatoare de luptă aer-aer. Drept urmare, au reușit să lovească cel puțin 10 rachete de croazieră rusești. Conform comandamentului militar, pentru a-și spori capacitățile în aer, armata ucraineană a integrat noi abordări în antrenamentul și utilizarea aeronavelor în luptă. Acest lucru le-a permis să maximizeze adaptarea echipamentelor occidentale la condițiile unui război intens. Avioanele de vânătoare F-16 au apărut pe cerul Ucrainei în august 2024, iar avioanele Mirage 2000 anul acesta. Piloții au stăpânit rapid aceste aparate și le-au transformat într-un instrument important în contracararea agresiunii rusești. Pentru a intercepta ținte aeriene, partenerii au furnizat Ucrainei rachete aer-aer, ceea ce a extins semnificativ capacitățile aeronavelor de luptă F-16, care folosesc rachetele AIM-9 cu capsule de autodirijare în infraroșu pentru a ataca rachetele de croazieră și dronele de tip Shahed rusești. Avionul francez Mirage 2000 este echipat cu rachetele Magic 2, concepute pentru a combate ținte aeriene rusești de complexitate variabilă. Acest lucru sporește potențialul general al aviației ucrainene în condițiile de luptă nocturnă și dificile. În timpul operațiunilor F-16 pe cerul Ucrainei, piloții au interceptat deja peste 1300 de rachete și drone rusești, ceea ce demonstrează contribuția semnificativă a aeronavelor de luptă la apărarea țării. Și de acest subiect ne ocupăm acum, pentru că cei de la Army Inform îl prezintă mult mai pe larg. Avioanele F-16 ucrainene au doborât deja peste 1300 de ținte aeriene rusești în timpul atacului masiv de ieri. Piloții F-16 împreună cu echipajele Mirage 2000 au distrus cel puțin 10 rachete de croazieră rusești. Departamentul ucrainean de stat a subliniat că apariția avionului F-16 pe cerul Ucrainei în august 2024 a reprezentat un punct de cotitură pentru sistemul de apărare antiaeriană ucrainean. Prin implementarea propriilor abordări inovatoare, echipajele ucrainene demonstrează în mod constant rezultate ridicate în respingerea atacurilor rusești, a remarcat forțele aeriene. Peste 300 de atacuri asupra țintelor terestre au efectuat de asemenea aceste avioane, pe lângă misiunile antirachetă. Piloții de avioane F-16 au lovit deja
peste 300 de ținte militare terestre rusești, distrugând echipamente, posturi de comandă, depozite de muniții, centre logistice și instalații de control ale dronelor rusești. Principala problemă este muniția și aici este știrea aceea cu victimele de la Termopil. Forțele aeriene au subliniat că echipamentele lucrează la limita capacităților lor, dar eficacitatea lor depinde direct de o aprovizionare stabilă cu rachete și bombe. Singurul lucru la care se gândesc acum toți este furnizarea neîntreruptă și la timp de arme aeriene de la partenerii occidentali. Fără un număr suficient de bombe și rachete, F-16 nu va ajuta la înfrângerea inamicului, au rezumat militarii. Da, trecem la ziua 1366 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au avut următoarele pierderi în Ucraina. 890 de militari, un tank, 2 vehicule blindate de luptă, 19 piese de artilerie. Ucrainenii au reușit să doboare și 384 de drone și 41 de rachete de croazieră rusești. Să vedem dacă hărțile celor de la Deep State s-au actualizat pentru data de 19, din păcate nu încă, dar o să dăm un ochi așa să vedem dacă au existat modificări față de data de 17. Vedem că în regiunea Herson și în Zaporojie, Herson mai precis, n-au existat. Din păcate în Zaporojie rușii au continuat un avans și este vorba de acest avans în 3 zone. Ei încearcă să prindă Zelenihai în încercuire, așa cum se poate vedea în această imagine. Eu zic că este vorba undeva de un avans rusesc de aproximativ 5 km pătrați. Mai la nord către zona Pokrovskului, din câte observ, frontul este extrem de stabil în ultimul timp, dar așa cum se poate observa, rușii n-au reușit decât să mărească un pic zona gri, dar în interiorul pungii Pokrovsk-Mârnograd lucrurile sunt stabile, cât și la nord de Pokrovsk, în Dobropilea. Da? Din păcate, rușii au reușit să ocupe în ultimele zile Șcerbinivka, așa cum se poate observa în această imagine. Este vorba despre un avans rusesc de aproximativ 3 km pătrați înspre Ceasov Iar. Da? Aici este Ceasov Iarul. Mai la nord, către Lăman, așa cum se poate observa, frontul este stabil și de asemenea și în Kupiansk. Dăm un ochi și peste zona Vovchansk-Sumă și observăm că, din fericire, acest front este stabil și un mic ochi să vedem Vovchanskul. Da, și aici vedem Vovchanskul, de asemenea front stabil. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Și avem aici o analiză foarte, foarte interesantă. Rusia a ucis cel puțin 26 de civili ucraineni și a rănit cel puțin 139 noaptea de 18 spre 19 noiembrie în timpul atacurilor sale combinate cu rachete și drone, care au afectat în mod disproporționat zonele civile. Deci este o nouă crimă de război și vedem aici tabelul celor de la Institut cu loviturile cu drone și rachete rusești în Ucraina de la 1 ianuarie 2025 la 19 noiembrie 2025. Oficialii americani și ruși ar fi elaborat un plan de pace în 28 de puncte care echivalează cu capitularea completă a Ucrainei și ar stabili condițiile pentru o nouă agresiune rusă împotriva Ucrainei. Nu spun eu, ci spun analiștii americani de la Institutul pentru Studiul Războiului, care sunt specialiști în așa ceva. Și sunt și americani, adică cumva contrazic poziția guvernului, a administrației Trump. Mai multe instituții media occidentale au relatat pe 19 noiembrie că oficialii americani și ruși au lucrat la un proiect de plan de pace în 28 de puncte în Ucraina.
Așa. Preponderența relatărilor occidentale sugerează că acordul de pace ar impune Ucrainei să se retragă din părțile neocupate ale regiunilor Donetsk și Lugansk și să își limiteze armata la 50% din efectivele sale actuale, să abandoneze categoriile cheie de armament și ca Ucraina să primească garanții de securitate americane nespecificate. Unele dintre relatările occidentale sugerează că acordul ar interzice desfășurarea de trupe străine în Ucraina, ar interzice Ucrainei să primească arme străine cu rază lungă de acțiune, capabile să lovească în adâncime în teritoriul rusesc, ar obliga Ucraina să facă din limba rusă o limbă oficială de stat și ar obliga Ucraina să acorde statut oficial Bisericii Ortodoxe Ruse, Patriarhiei Moscovei, care este o organizație controlată de către regimul criminal de la Kremlin și un instrument cunoscut al setului de instrumente de război hibrid al Rusiei. Deci să legăm de mânuțe așa Ucraina și apoi să o și batjocorim. Ceva de genul ăsta e planul lui Trump. Planul de pace stipulează, se pare că zonele Donbass din care Ucraina s-ar retrage vor deveni o zonă demilitarizată. Planul de pace ar îngheța actuala linie a frontului în sudul Ucrainei și ar stipula că Rusia se va retrage dintr-un teritoriu necunoscut sub rezerva negocierilor. Aceste relatări occidentale rămân neconfirmate, iar oficialii cheie de la Kremlin au respins toate rapoartele despre acest plan de pace, de parcă nu ei l-ar fi făcut. Planul de pace propus ar priva Ucraina de poziții și capacități defensive critice necesare pentru a se apăra împotriva viitoarelor agresiuni rusești, aparent în schimbul a nimic. Acest presupus plan de pace este fundamental același cu cerințele Rusiei de la Istanbul din 2022, pe care Rusia le-a prezentat Ucrainei atunci când circumstanțele de pe câmpul de luptă păreau să favorizeze Rusia mai mult. Cererile de lungă durată ale Rusiei se bazează pe premisa falsă că o victorie rusească pe câmpul de luptă este inevitabilă. Asta cred cei de la Kremlin, care, dacă sunt ajutați puțin, un pic ajutați, vor ajunge la faliment. Eforturile de interdicție ale Ucrainei împiedică forțele ruse să utilizeze vehiculele și să concentreze forța de luptă rusească în Pokrovsk și probabil încetinesc ritmul de avans al Rusiei în oraș. Deci asta este problema reală a Rusiei, că este impotentă în prima linie a frontului și harta arată în continuare că ucrainenii controlează bună parte din Pokrovsk-Smârnograd, iar zonele cu galben sunt zone care sunt disputate de către ucraineni și ruși. Forțele rusești au avansat recent în apropiere de Borova și Hoaiopole, iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 19 noiembrie cu direcția nordică Sumă, Kharkiv, Lugansk, Borova-Lăman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Druzhivka, Novopavlivka, estul Zaporojie, orașul Zaporojie și Zaporojie, da, toată zona Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!